Începem după cum ne este stilul. Nu cumva noi suntem H. Și vom rămâne H indiferent de ce se va întâmpla cu fiecare dintre noi. Independent de ceilalți ecurași pe care Petric se angajează să-i formeze. Totodată, pentru că suntem H, știm că luăm pe Dunărești cu noi. Cu tot ce a fost, cu ne pare rău sau nu mai bine așa. Fiindcă noi l-am trăit din plin și în felul nostru. Luăm cu noi elita în a cărei tagmă am reușit să ne integrăm datorită dumneavoastră. Dumneavoastră în care nu am descoperit doar profesori, ci mentori, oameni. De aceea, și pentru că suntem variabili la H doar 4 ani, nu vrem să picăm în convențional și vă mulțumim pentru răbdarea, pentru înțelegerea, pentru pasiunea care v-a motivat uneori să nu renunțați la ceea ce faceți aici. Și ne permitem să vă spunem deschis că faceți o treabă bună. Faceți pe elevi să se simtă acasă. Îi faceți să știe că sunt oameni și nu copii pedepsiți. Datorită dumneavoastră, ilusia responsabilității a devenit realitatea unui obiectiv pe care ne-l propunem de la asumăm. Și pentru care am decis să nu plângem astăzi, când, dintr-un anume motiv, ne doare mai mult decât niciodată că am crescut. Nu ne lasă inima să vă mulțumim convențional pentru iubirea, inteligența și amabilitatea de care sunteți capabili. Așa am ajuns constanta H, invariabil în timp. Adică elementul de mulțime lui H. Apropo, o mulțime foarte naturală. E uluitor să ne gândim la legătura de simbioză care ne-a marcat atât de decisiv. Fie el un președinte de stat, inginer, medic, informatician, arhitect. Rămâne elevul dumneavoastră. La început, un iepuraș timid. Mai târziu, unul cu forța ideii incorporate. astăzi, unul cu încredere din încrederea dumneavoastră. Astăzi, mai mult decât oricând, sincer, vă promitem că va rămâne fidel valorii sub toate formele ei. Și am fost vrând nevrând convențional, spunând vă mulțumim. Totuși, care este cuvântul acela care se cuprinde emoția din inima fiecare dintre noi când ne gândim la atâtea ore la care v-am ascultat? Atâtea ore la care v-am ascultat sau de la care am plecat? Iremediabil, astăzi plecam. Ca de fiecare dată cu ideea că de tot. Vă luăm cu noi, după cum v-am promis. Pentru că oamenii se nasc din oameni Și trăiesc din oameni. Pentru că voi sunteți părinții noștri pe care cineva ne-a ales la fel de bine ca pe tine. Un singur lucru ne mai salvează de la superficialul mulțumesc și ne demască așa cum suntem, dincolo de aparența unei anumite autorități. Trebuie deci să vă spunem acum ce am amânat atât de mult timp. 2, 3 și... vă iubim!